spune niciodată asta. Tu, Batman, o iei pe regina Whatever drept parteneră specială? Ce se întâmplă? Ce am făcut? Lucy! Vino cu mine! Ne-am prins, frate! Așteaptă! Emmet? Lucy! Ce se întâmplă? Unde sunt? N-ar fi trebuit să-mi iei lucrurile. Tu mi-ai distrus tortul special de nuntă. Emmet! Rex, de ce plecăm? Trebuie să-mi salvez prietenii. Trebuie? Ei nu au venit să ne salveze când eram singuri. Ce vrei să spui? Cine ești tu? Privește mai bine, nu suntem atât de diferiți. Cine, noi doi? Tu, eu și noi. A? Emmet, eu sunt tu. Dar eu sunt eu. Eu sunt tu, din viitor, maturizat. Stai, dacă tu ești eu, de ce avem voci diferite? De ce avem voci diferite? Da, știu, îți face mintea terci, de aceea m-am ferit să-ți spun povestea mea. De fapt, o deschideai discuția. Băi, eram tu, în micuța casă navă, încercând să trec prin poarta scărilor. Ăsta-i sfârșitul! M-am prăbușit și nu exista o versiune mai chipeșă a mea să mă salveze. Unde e Iubito, eu am plecat. Vezi că nu Copiii mai se găsesc. certă. Copii, vă rog, găsiți o cale să vă jucați împreună sau vă voi ruga să puneți totul în cutii. Dar, mamă! Niciun dar, vă spun pentru ultima oară. Ajutor! E cineva? Ajutor! Nu m-a auzit nimeni, nimeni n-a venit să mă salveze. Am fost lăsat în urmă, uitat, în timp ce restul prietenilor mei cântau și dansau în mâinile unui monstru. Ce puteam face pentru a evita o asemenea soartă? La un moment dat trebuie să ne maturizăm. Wildstyle a spus că nu ești destul de dur pentru asta. Tipul ăsta a fost un războinic de temut? Da, frate, ești clar un astropuf. Eram singur și tot ce aveam era furia. Dar furia a fost cheia spre libertate. Așadar, era timpul să mă ridic.